Dacă nu-i schimbat și totul e ali... De ce s-a umblat? Salutare și bine v-am găsit! Azi avem un Audi A6 3.0 TDI cu niște micuțe pierderi de ulei, de fapt pierde haos ulei și antigel. O să băgăm imediat mașina să vedem despre ce e vorba. Prietenii noștri de la Bosch România ne-au dat niște detalii interesante. Rareș, la cât timp zici că se schimbă ștergătoarele? În general. 2 săptămâni, depinde de cartier. Dacă ți le fură sau nu. Într-un cartier mai nasol, da, într-adevăr. Nu, pe bune, știi? La 750.000 de ștergeri, care este echivalentul a 80 de terenuri de fotbal. Sunt sigur că știi. Da, mă. Ștergătoarele trebuie să funcționeze între minus 30 și 80 de grade. Așa sunt gândite. Și sunt supuse la o grămadă de factori, precum umezeală, temperatură, musculițe, pietricele praf și se duc la 750.000 de ștergeri. Și încă ceva legat de ștergătoare, 3 dintre voi vor primi ștergătoare noi la finalul clipului. Așa că hai să băgăm audio, să vedem care e treaba cu el. Asta este mașina de unde curge cel mai mult ulei, din cât am văzut vreodată. Și am văzut multe. Și antigel. Și poate și altele. Dar modul în care se va remedia garantează că o să iasă impecabil. Păi nu, ca să poți da cutia jos, trebuie să las din tampon, să o las foarte mult în jos, înclinat așa, să fac și răbătă. Și mă chinui degeaba. Pe când, exact ca la Touareg, doar că te dau filtrul de aici jos și așa și... Sănătate. Este frumos. Investita lucrare? Hai să începem de aici. Axă cu came, culbutori, șmecheriile astea, cu zineții de la axă, care se vede cum e. Și aici avem chestiile vechi. Am desfăcut pentru garnitura asta și n-am avut cum să nu observ asta. Cama de aici e foarte, foarte tocită și tachetul din dreptul ei, care este, am pachetat aici la loc, ăsta. Bine, toți sunt afectați, dar ăsta a intrat în el. E farfurie, nu? Da, ar trebui să fie cam cum e ăsta, cu toate că și ăștia sunt uzați, dar în ăsta s-a intrat bine. Ăsta urma să se spargă în scurt timp și chestiile astea sunt aproape ieșite, se vede, doar că la ăsta de aici, bun, nu mai e și l-am găsit într-un șurub în motor. Super! Deci presiunea n-a mai fost aici și de-aia s-a dus și axa și tachiți. Și acum se face cu totul, cu o-ringuri de injectoare, cu cablaje injectoare și cam atât. Șuruburi noi, reglate și ar trebui să fie tot ok.
Ia zi, Aline, unde au pus ăștia o V10 pe Audi ăsta? Asta V10, dar varianta anterioară, acolo e baza. A avut un motor șmecher rău. Ce mă, 2.8 ăla? AdVX. Puțin mai tare decât 2.8. Ai rupt la bă cu AWX-ul ăla altă. Este un tamponaj? Ăsta ține un V6? Nu doar ăsta. Mai fi o bucățică. Uite aici. Atâta a mai rămas din ea. Vreau să fie mai așa. Primul pas o să fie să eliberăm motorul de tot ce ține de instalație electrică, mufe, tot. Dăm cablajul deoparte ca să putem să separăm motorul de cutie. In God we trust. All these looking odd to us. Riding waves just like they ride the bus. Them pretty wanna ride my the vibe is us. Sergio Tacchini eating fettuccine. Know they see me getting cake. I've been out hustling at the dinner, baby. I'm a winner. I don't really need a break. Breaking my foot on your, breaking the neck of these when I'm bending the corner. Breaking my in the glass, burning that loud and the neighbors done heard the aroma. Play a persona, she eating my till she fall in the coma. The card of the itis. I really got it off the muscle. Now they wanna tussle, wanna fight us. Sunt muci, băi. Și sunt crăpate deja, nu știu dacă poți să bași tu camera să vezi până înăuntru, dar deja crăpate. Partea noastră are care eroare pe ele, pe bujii. Deci cred că e și plus antigelul ăsta de aici, de înăuntru, cred că face treabă bună. Accesorile jos rapid, ca să pot să dau alternatorul jos, ca să pot să dau electromotorul jos, ca să pot să desfac volantul. Volantul, convertizorul, de fapt. Ai înțeles? Nu pui și asta și pasă la garnituri? E de cauciucă. Un fel de garnitură e. Se vede că e strâmbă dacă te uiți așa din lateral.
Bine, nu știu exact dacă iese la cameră, dar la ochi se vede că nu e ok. Bă, asta nu pare. Aici nu-mi dau seama. Dar dacă tot le facem, ar trebui făcut așa. Kit complet. Nu vreau. Da, și acum a început să curvă șurii. Hai că-l scoteam de aici dacă e. Uite ce e înăuntru aici. Este ortocațic, e ruginie. Trei role și un întâmplător. E bine și aici. Deci, Dragoș, ăsta odată, care sunt astea cu... Ăla și ăsta de aici, care se conectează cu ăsta de aici. Așa. Ok, deci ăsta de aici 100%... Odată. Da. Ăsta de aici 100% nu poți să-l pui după aia. Asta e... Ăla nu, e undeva băgat bine. Să cam vede pe Iar unde... ăsta, dacă îl fac, piesa, dacă e să o comandăm, o să vină o bucată mare. Așa. Adică toată bucata asta până nu știu în ce punct exact.
Cred că până aici. Întrebarea e alta. Putem... Astea se pot pune... De fapt, asta nu, 100%. Dar asta se poate pune gen după ce punem motorul? Piesa asta, dacă vreau să o pun întreagă, nu pot să o pun atunci, dar dacă desfac de pe piesa nouă bucata asta care e ruptă și o pun, aș putea să fac. Dar restul piesei o să rămână rezervă sau ceva. Am înțeles. Deci problema lui e acolo, la colțul ăla. Da, fix ăsta care e un plastic. Mamă, dar cu asta e urtărău treaba. Asta e una dintre situațiile foarte împuțite la noi, pentru că motorul e jos, voi vreți repede. Noi constatăm că nu se poate. Nu, pe lângă asta, noi vrem repede, adică toată lumea vrea să se rezolve rapid, Clar. numai că piesele astea vin la între 3 și 5 zile lucrătoare. Și acum l-am pus pe masă, Dragoș să zicem că îi dă bătaie și o termină într-o zi, o zi și ceva, Depinde. și după aia ne punem la cafea 3 zile și la... Da, vorba vine. Nu știu cum să facem, efectiv chiar nu știu ce să facem. Că nu se găsesc nicăieri în stoc. Da. Nici la reprezentanță, nici nicăieri. Și o să mai trebuiască să mai facem ceva cu cablajul de bujii. Ăla cred că se găsește. Credeam că zici ceva mai... Găsim cablaj bujii? Cred că da. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a 644. Cash money like 504. Ball like AD24. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I'm a real one, my day ones. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money that save up. 10 to 80, my save ones. Take to the top on the basement. New car, race on. Fast lane, pace on. With the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. I'ma wake up, do damage. Join number 7, he's bored though. Working all night, need more though. I remember nights I was poor though. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Avem una bucată pompă vacuum. Da. Cu o ureche aici, care trebuie să învârtă pompa de vacuum. Da, ca să facă vacuum. Ca să facă vacuum. Ea are două urechi. Trebuie să o montez. E un fel de Van Gogh. Are două urechi. Vezi? Una e detașabilă. Ca idee. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a 644. Nu pare neregulă, astea sunt originale. Original. Este schimbată? Nu pare.
Nu pare schimbat. Dacă nu-i schimbat și totul e al ei, de ce s-a umblat? Între timp, Bănic a găsit asta, nu știu când n-am văzut care vine aici. Am mai găsit aici o bucățică care nu mai e. Am mai găsit aici o bucățică care este ciupită. Și căutarea continuă. De ce s-au dat jos capacele? Că cu siguranță nu s-au dat jos ca să scoată asta să... Păi, eu zic așa. Una dintre variante, o reetașare, pentru că știi că ai văzut chiar și de fabrică la un dat ele aici. O reetanșare, dar tot pierdea. Așa bine a reetanșat-o? Sau, dacă ne aducem aminte bine, când am strâns aici era cu o logică de strâns capacul ăsta. Da. Trebuie strâns într-o anumită ordine, că altfel îl strângi degeaba. Asta Nu da, strâng știu. degeaba, că vedeau un anumit număr de strângere și plus că era vorba de șuruburile din aluminiu, care la fel se întind și Asta e de fier, parcă. de fier. Știi că erau la... Da. În asta ce simt vine? Nu vine un furtun de sus? Unul da. Unul și mai trebuie Asta încă unul. merge. Mai trebuie unul, da. Și dacă îți dau unul drept? Dar nu știu dacă îi funcționește unul drept. Vezi dacă mai găsești încă unul, dar diferit la cot. Mâncați și de unde știu cum e cotul? Eu nu știu cum l-ai căutat. Asta e loterie. Să fie alt cod față de ăsta și tot cu cod. În loc să cumperi tot furtunul, care costă 15.000 de lei, Da, găsești și am 500 găsit de lei. cuplele, da. am 500 de căutat lei. Dani cu poze, cu chestii, cu nebunie, am făcut gingiu-mingiu Am și făcut am o găsit de la căutare. Febi frumos, Două schimbă, cuple, bagă da. un furtun, e ca nou. Până în 50 de lei. Față de 5 milioane? Și față de 5 zile lucrătoare? Aia e. Și nu trebuie doar unul. Asta e. Aia e, da. Că dacă era un furtun, poate... Bine, Vezi tot dacă mai găsești altceva. Întâi speli sau Mă apuc de întâi spălat dai și jos după aia speli? mă apuc de spălat, pun la punct și după aia. Ok. Păi, drum. Cash money like 504, ball like AD24. No sleep, need more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I'm a real one, my day ones. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money that save up. 10 to 80, my savings. Take to the top from the basement. New car, race on. Fast lane, pace on. With the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. I'ma wake up, do damage. Jordan number 7, East Bordeaux. Working all night, need more though. I remember nights I was poor though. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Că prea mult în total. Luăm patinele pe rând să vedem cam în ce stadiu erau. Asta e aia de era crăpată. Asta deja văd că începea să intre iar în ea. Aici. Deci cred că asta o măcinau, o făcea bucăți rapid. Patina asta nici nu mai avea susținere în nimic. Stătea acolo doar așa. E tare că stătea totuși. Păi stătea, da. Ia uite, încă o crăpătură aici. Vezi? Plus că lipsește de pe margine. Bine, asta oricum era compromis, să știam de lucrul ăsta. Uite și unde era ciobit aici. Asta era compromisul că e patina aia de am găsit-o asta ruptă. Hai să le vedem pe astea de pe mijloc. Bă, vezi că asta nu arăta atât de rău. Bine, are canalele de lanț făcute. A, uite, în asta deja intrase, vezi? Deja a început să spargă un pic din ea. Aia, după ce începe să spargă, deja... La un moment dat crapă, se rupe o Nu bucată. mai, odată ce a pierdut, a mâncat un pic din ea, e gata. Și asta la fel, are dungi pe ea. A intrat destul de rău în ea și în asta. Cam pe toată suprafața. Mai am ăsta lateral, Ăsta care e din întins. celălalt veuri, din
de la celălalt V. E foarte accentuată. Dacă te uiți, deja a început să dea urme de negru, gen ajunge pe partea aia altă. Vezi? Are umbre pe ea. Și aici la fel. Uite cât de adânci sunt. Îmi pare rău că nu pot să-ți exemplific ce buză are aici. Adică a călcat rău tare de tot pe ea. Se vede că se negrește pe mijloc. Da. Și mai e ăsta de jos, încolăcitul. Da, care are uzură, dar nu era nimic haos. Văd că n-a pocnit. Nu se vede nicio crăpătură. Într-adevăr are un canal. Se vede că are kilometri mașina. Vreo aproape 300.000. Da. În schimb, pe partea asta nu mai e chiar atât de bine. Aici deja a crăpat o bucățică din el și e foarte adânc. Crăpătura aia te duce până sus. În asta a bătut un pic, cred, la un moment dat. Deci mașina a venit pentru chestie de, nu știu, să zicem niște garnituri de vreo 2000 de lei. Și Să zicem, da. s-a ajuns la chestii mari. Da, din păcate sunt foarte multe lucrări de genul unde apar anumite lucruri la care nu te aștepți. Și uite, Bogdan poate să zică cel mai bine lucrul ăsta, că el se ocupă de... Pentru că omul face parte din corp. Da. Zi despre ce rămâne. La lucrări de genul, când plecăm pe un drum și ajungem pe autostradă. Crezând că mergem la magazin. Și ajunge cu avionul. Și ninge pe autostradă și ești prost de vară. Da, asta într-adevăr e o chestie neplăcută în situația în care suntem și noi și omul, puși că e clar că nu e plăcut pentru nimeni. Și ăsta este cu siguranță cel mai bun exemplu în care am zis hai că reetanșăm aici, reetanșăm la capac, la ce mai era, una alta, adică au fost printr-o primă fază, nu știu, 10-15 garnituri și am zis, bă, pe acolo dă ulei antigel, hai să le rezolvăm. Dat motorul jos au mai apărut altele, dar efectiv când ne-ai chemat Dragoș și a zis, nu știu, nu cred că ai prins faza când erai și noi, nu cred. Nu mai contează. Dar a zis Dragoș, uitați-vă un pic la show asta aici, uitați-vă să vedeți dacă e ceva în neregulă. Mamă, când am unde e bucata aia, poate nu mai contează. Nu mai țin să o neapărat. Nu mai să o vezi neapărat? Uite. Da. Și, și cum stătea asta, avea un loc aici frumos. De ce e neplăcut pentru noi? De la 2 zile, unde s-a ajuns și cu piese, cu șurubele comandate, totul pe original așa, se duce la o săptămână, cred că, cu fiecare chestie. Stai că unele vin la 48 de ore, nu vin imediat. Ce e neplăcut pentru mine, scuze că te întrerup, în loc să punem clipul joi, punem clipul joia ailaltă. Da, după aia voi spuneți. Postați cam rar. Ce n-ați postat? Vrem clipuri mai des. Sunteți așa, nu postați. Da. Nu mai sunteți ca înainte, nu mai postați ca înainte, dar nu mai sunt și lucrările ca înainte. Și asta e adevărat. Adevărat că n-am mai făcut o lucrare simplă. Mai simpluță, de da. mult rău de tot. Și noi rămânem cu toată speța asta din direcția aia care cred că se subînțelege că noi nu mai dăm jos nici mașina, nici cutia, nici motorul, nici nimic și rămânem așa o săptămână. Într-o săptămână, ca să fim corecți față de voi, de făcut un ambreiaj, o distribuție pe curea, niște frâne, niște brațe, merge altfel treaba din toate punctele de vedere și psihic. Dragoș, când vine aici și se uită așa în direcția aia, parcă îți vine să zici, hai că... Mă întorc acasă. Plec și eu cu Costi. Adică e un pic neplăcut să știi că te întinzi cu o lucrare atât de mult timp. Nu e vorba de factorul financiar în niciun caz, e vorba că e neplăcut, pur și simplu. Nu mai zic, e neplăcut. Bună ziua, da. Bogdan, de la service, de la Pastadez, da. Mai sunt de schimbat și încă 20 de garnituri și încă 10 patine și încă 7 întinzătoare și încă 15 pinioane și încă 30 de șuruburi și pompa de vacuum și răcitorul. Explică asta omului la telefon, adică situația în care suntem puși nu e plăcută, cu siguranță suntem mega conștienți că nici pentru om nu e plăcut să crească
toată socoteala considerabil. E neplăcut pentru toată lumea. Dar concluzia la tot ce am pălăvrăgit până acum este că în momentul în care se dăm motorul jos, toată lumea începe dansul. Asta e ideea, și noi și voi. Și toată lumea trebuie să fie conștientă că apar neplăceri și pentru noi și pentru ei. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick, yeah. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Okay, I'ma hit for 20 off a laptop. In a Zoom meeting, making money is my backdrop. Ballpoint base hit harder than a slap shot. Flew out my baby, told her run me like I'm Epcot. Whoa, whoa, I've been doing road on the go, go. Get a bag and flip it, that's for sure. Yeah, for sure, show. That was never talk about nothing. Turn it down and go get you some money. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Moment de sărbătorit. Istoric, da. Istoric în istoria motorului. E Prima piesă... până în punctul ăsta e primul lucru pe care îl montez la loc. Și schimb. Și schimb garnitura, da. Avem o garnitură de jojă, de carcasă de jojă, că joja este asta. Da. Se va monta cu ajutorul unui pocărt. Special de garnituri, ca să nu ne înțelegem greșit. Bravo. Ăla e. Eyes on the money, my brothers got my back. Streets moving funny, so I been holding strap. Not playing defense, we been on the attack. Plotting and scheming, how we gon' get it back. Designer all on you, but you can't buy the swag. No Miris, those foo-foo, I can see the tag. You can bet if I spending this, cause I get it back. I'm 5G, a dollar, I can see the lag. All I ever wanted was to have it all. Got close, never froze, had to risk it all. As a little boy, I wish I was a little tall. Never made the league, I found other ways to let me ball. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Ia uite, ia uite, ia uite, ia uite. Mai sunt și cuțiuțe, băi. Da, că sunt puse în ordine. Back on deck on my fly back. Really on my pay some respect to my mindset. Head blowing smoke, catch a contact. Really mad they can't stop us. Back on the scene, young conscious. Always been me, I'm poppin'. I ain't really here for the gossip, nah. Blah blah blah, yeah. Try to play me, but you tried it. Way too wavy, gotta ride it. Pull up on you, yeah we sliding. Make our eyes roll when I slide in. Neck on wrist on shaman. Tell them say less, no comment. And we only here for the commas. Ay, pull up and hop out, we sliding. Loaded away from beside me. Be lying, skating on Dayton's, we gliding. I'm hitting that in the driving. Hitting that while we vibing. You know I be on that time and light up, I'm firing. Dress it up, yeah I be styling. Eat up the drip, she be dining. Straight to the top, she be climbing. We the ones that they admire. All of these expiring. Ice of the boss and we hiring. Raising the hood where it's sirens. They hopping on ship like a pirate. Ay, ay, driving the boat and I came for the loot and the tragedy. Be hating, do better. Dropping them ashes, done burn me a hole in my sweater. I'm stingy, I'm holding this cheddar. Holding this cheese, living more better. Smoking these doobies with Xavier. We keep the gravy. Yeah, we too groovy. We keep it unruly. Know it's yours truly. Smoke a big head, call it Stewie. Bad chick wanna do me. Thick and she coolie. She busted open like a Uzi. I busted, then I'm back to duty. Call of Duty, I'm online with it. Took my time with it. Watch the operators, they be plotting. On the go with the gang and they rock with us. Everywhere that we go, we be popping up. Yeah, we popular. Eyes on us like binocular. Yeah, they time is up. You could try your luck, stay anonymous, but in God we trust. In God we trust. All these looking odd to us. Riding waves just like they ride the bus. Them pretty wanna ride my the vibe is us. Sergio Tacchini eating fettuccine. Know they see me getting cake. I been out hustling at the dinner, baby. I'm a winner. I don't really need
final de clip vrem să scrieți jos în comentariu care au fost situațiile când ați plecat la drum cu o lucrare. Spre exemplu, troncănea ceva un picuț, te-ai gândit că e de la o bucșă și de fapt ai schimbat puntea cu totul sau o chestie de genul ăsta. Sunt sigur că au fost o grămadă, că am întâlnit noi o grămadă și ați văzut în clipul de azi o grămadă. Am plecat să schimbăm, am plecat la drum să schimbăm 10 garnituri și în sfârșit, nu știu ce a rămas. Blocul e bun până la urmă și parbrizul de la mașină. Deci scrieți acolo jos în comentarii și o să alegem 3 situații și 3 dintre voi vor primi ștergătoarele. Că tot veni vorba, trebuie să-mi iau și o ștergătoare la acord. Bă, merge. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!